Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre fertilizarea tomatelor. De multe ori am fost rugată în această perioadă să vă prezint o schemă completă de fertilizare pentru tomate și iată că a venit momentul să vă prezint această schemă pe care o folosesc eu. Fertilizarea tomatelor este o procedură foarte importantă pentru că, efectuată corect, ea ne poate dubla recoltă de roșii, sau, dacă o efectuăm în mod incorect, ea ne poate lăsa fără recoltă. Probabil că țineți minte că am un video care este dedicat excesului de azot la tomate și ați văzut că dacă roșiile au acest exces de azot, ele se simt foarte bine, cresc foarte mult frunzele, tulpinile, acestea sunt foarte groase, foarte verzi, foarte mari, însă florile nu se grăbesc să apară. Ca să nu se întâmple acest lucru, trebuie să folosim orice îngrășământ, chiar dacă acesta este natural, chiar dacă acesta este organic, acesta trebuie folosit corect, pentru că excesul nu face bine roșiilor, dar și altor plante. De aceea trebuie să fim foarte atenți și să respectăm câteva reguli care sunt extrem de simple. Așadar, rămâneți cu mine în următoarele minute și voi veți afla toate secretele. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant, iar noi începem. Cum începem fertilizarea tomatelor? Fertilizarea tomatelor începe cu rotația culturilor. De ce rotația culturilor este atât de importantă pentru recolta noastră de roșii? Pentru că dacă vom planta roșii, ardei, vinete, cartofi, an de an pe aceeași parcelă, atunci solul va fi mai sărac în aceste micro și macroelemente de care au nevoie anume aceste plante. De aceea, rotația culturilor, din acest punct de vedere, ne ajută foarte mult. Mai mult de atât, dacă vom planta aceste culturi an de an pe aceeași parcelă, atunci vor apărea boli și dăunători specifici acestor plante care fac parte din această familie. Ca să nu se întâmple acest lucru, respectăm rotația culturilor. De foarte multe ori am fost întrebată ce facem dacă avem o grădină mică sau un solar mic și dorim să facem rotația culturilor, dar nu putem pentru că culturile noastre principale sunt roșii, ardei și vinete. Cum facem rotația culturilor în cazul acesta? Și în acest caz, rotația culturilor este foarte posibilă. După ce ați cules recolta de roșii, ardei, vinete, da? Ați lichidat aceste plante, aceste culturi, puteți să semănați siderate toamna. Putem semăna muștar alb, putem semăna ridichea oleaginoasă, ovăz și alte siderate care vor ajuta, în primul rând, să facem această rotație culturilor, care va fi de scurtă durată, dar ea va fi foarte eficientă în cazul nostru și, de asemenea, ea va îmbogăți solul nostru cu organică, ceea ce va ajuta la fertilitatea solului, adică solul va fi mai fertil, va fi mai structurat, afânat, permeabil și vom efectua și această rotație a culturilor. De asemenea, dacă aveți sere solarii, puteți să efectuați rotația culturilor cu ajutorul plantelor care au o perioadă scurtă de vegetație. Adică după ce ați cules roșii, ardei, vinete și așa mai departe, de exemplu toamna, puteți cultiva ridic de lună, ceapă verde, mărar și alte culturi, spanac și alte culturi care au vegetație scurtă. Și puteți efectua același lucru și primăvară. De exemplu, puteți semăna ridic de lună, mărar și alte plante care au perioadă de vegetație scurtă, da? Și spanac, și ceapă verde și ce doriți dumneavoastră și în această perioadă se va efectua o mini-rotație a culturilor. De aceea nu trebuie să ne facem griji, în orice situație există soluții. Așadar, pe urmă, pregătim terenul nostru pentru plantarea roșiilor. Cum îl pregătim? Solul trebuie să fie afânat și pregătit corect, adică solul trebuie să fie bogat în acel moment în care deja plantăm roșiile noastre. Ce putem face? Dacă nu ați reușit să semănați siderate, puteți să folosiți bălegar sau compost. Bălegarul trebuie să fie foarte bine descompus și, de asemenea, compostul trebuie să fie foarte bine descompus. Bălegarul se poate folosi odată la 4-5 ani, de aceea nu este nevoie să îl folosiți în fiecare an, este de ajuns să-l folosiți odată la 4-5 ani. Folosim o găleată de
compost sau bălegar la 1 metru pătrat. Incorporăm ușor în sol aceste ingrediente și pământul este pregătit. De asemenea, dacă nu ați reușit nici să semănați siderate, nici să folosiți bălegar sau compost sau nu aveți de unde, da? Și a venit momentul să plantați roșiile. În momentul plantării se poate adăuga la groapa de plantare, de exemplu, vermicompost putem adăuga. Putem adăuga compost dacă între timp ați făcut rost de compost. Putem adăuga de asemenea făină de pește sau făină de oase. Punem 50-100 de grame per metru pătrat, iar dacă adăugați direct în groapa de plantare, ar fi de ajuns să luați o găleată și adăugați acolo 100 de grame de făină de pește sau făină de oase, amestecați bine și umpleți gropile de plantare cu acest amestec. Aceste componente vor ajuta roșiile noastre în prima lor perioadă de creștere. Imediat după transplantarea roșiilor în grădină, ele vor avea nevoie mai mult de fosfor, pentru că fosforul va ajuta roșiile noastre să se înrădăcineze mai bine, să formeze un sistem radicular cât mai puternic și să fie pregătite să extragă micro și macroelemente din sol. Tocmai de aceea, de la bun început, în momentul plantării, nu se recomandă să folosim macerate, să folosim alte îngrășăminte care nu vor fi necesare chiar în primele zile după transplantare. A doua perioadă din viața roșiilor noastre începe după 2 săptămâni de la transplantare. Iată, în acea perioadă, când roșiile deja s-au înrădăcinat și sunt pregătite să crească, să formeze masă verde bogată și frumoasă, atunci putem deja să folosim îngrășăminte pe bază de azot, pentru că azotul va ajuta roșiile noastre să formeze o masă verde bogată și sănătoasă. Și în cazul acesta ne pot ajuta macerate. Maceratele pot fi din urzici, din mix de plante, din iarbă cosită de gazon, din găinați sau din bălegar. Iată câte ingrediente putem folosi pentru pregătirea maceratelor sau le putem amesteca pe toate și facem macerate. Și despre macerate am un video, puteți să vedeți toate detaliile acolo și este de ajuns să folosim 1 litru de macerat la 10 litri de apă și udăm roșiile noastre la rădăcină cu câte 1 litru per plantă. Nu uităm, orice îngrășăminte folosim, roșiile noastre trebuie udate în prealabil. Adică prima dată udăm roșiile foarte bine cu apă și pe urmă folosim îngrășăminte, că sunt macerate, că sunt alte îngrășăminte, indiferent ce îngrășăminte folosim, solul trebuie să fie pregătit înainte, adică roșiile trebuie udate înainte sau imediat după ploaie. Dacă, de exemplu, în noaptea asta a plouat, dimineața putem să folosim direct maceratele noastre, pentru că dacă a plouat foarte bine, solul este deja bine udat și nu mai este nevoie să mai udăm roșiile noastre. În perioada înfloririi, roșiile noastre vor avea nevoie de bor și de potasiu. Sigur că ele vor avea nevoie și de alte micro și macroelemente, dar mai mult vor avea nevoie de bor și de potasiu, pentru că lipsa de bor, carență de bor, poate duce la căderea florilor. De aceea trebuie să ne asigurăm că roșiile noastre sunt fertilizate corect și în această perioadă. De unde putem lua bor? În cazul acesta, din păcate, nu există soluții homemade, adică soluții făcute în casă. În cazul acesta va trebui totuși să cumpărăm acele îngrășăminte organominerale care conțin bor și alte micro și macroelemente necesare anume în această perioadă. Și aplicăm o dată de 2 ori această soluție ca roșiile noastre să se simtă confortabil în perioada înfloririi. De asemenea, din perioada înfloririi putem deja să folosim îngrășăminte pe bază de calciu, pentru că roșiile trebuie să le asigurăm acest element ca în perioada în care încep să se formeze fructele, ele să nu sufere de carență de calciu. Despre carență de calciu am vorbit în foarte multe video, vă las linkurile în descriere, puteți să vedeți acolo. Și ca roșiile să nu sufere de carență de calciu, putem să facem soluție pe bază de coși de ouă. Și despre acest lucru am mai vorbit. Acum, pe scurt, luăm cojile de ouă pregătite din timp, le mărunțim, le transformăm în praf, adică folosim un robot de bucătărie sau o râșniță de cafea și pe urmă măsurăm 1 litru
luăm un vas de 1 litru și îl umplem cu acest praf din coși de ouă și la acest litru de coși de ouă praf vom avea nevoie de 2 litri de oțet. Luăm un vas cât mai mare pentru că reacția va fi foarte puternică, va ieși foarte multă spumă și ca să nu dea pe afară trebuie să ne asigurăm că vasul nostru este mult mai mare decât acea soluție care ne va ieși și acea spumă care se va forma. Și adăugăm oțetul încet, încet, nu totodată, îl turnăm foarte încet și până când încorporăm 2 litri de oțet și amestecăm foarte bine și lăsăm așa minim 24 de ore, maxim o săptămână, 2 săptămâni. Această soluție poate sta liniștită pentru că nu se va întâmpla absolut nimic. Și pe urmă folosim 200 de mililitri de această soluție la 10 litri de apă și se udă roșiile la rădăcină. De asemenea, să nu uităm că roșiile trebuie udate în prealabil înainte să folosim orice îngrășământ. Potasiu. De unde putem lua potasiu? Potasiul este o sursă bună de potasiu, este cenușa. De aceea putem folosi cenușa. Despre folosirea cenușii am un video, puteți să vă uitați mai târziu, vă las linkul în descriere, iar cea mai simplă metodă de a folosi cenușă sau cea mai simplă rețetă este să luăm un pahar de cenușă la 10 litri de apă clocotită și lăsăm așa să se infuzeze timp de 24-48 de ore și pe urmă strecurăm și udăm roșiile noastre la rădăcină câte 1 litru per plantă. De asemenea, solul trebuie să fie umed, adică udat foarte bine înainte. Pe urmă încep să se formeze fructele. Atunci când fructele deja încep să se formeze, scădem fertilizările cu azot, adică le ducem la minim și în această perioadă, când deja se formează fructele, roșiile vor avea nevoie și de calciu, și de potasiu, și de bor, și de mangan, și de molibden, și de iod, și de alte micro și macroelemente. Și de aceea trebuie să putem să continuăm fertilizarea acestora cu cenușă, pentru că cenușa conține aproape toate micro și macroelementele, mai puțin azot, exact ce ne trebuie. Putem de asemenea în această perioadă să folosim macerate din tătăneasă și din păpădii, pentru că acestea sunt bogate în potasiu. Sau putem să folosim, de exemplu, putem să preparăm macerate din bălegar sau din găinați, dar acestea trebuie să fie, deja putem să folosim cam 200 de mililitri de acest macerat la 10 litri de apă în care adăugăm și cenușă. Iată, putem să facem și astfel de combinații și udăm roșiile noastre la rădăcină. De asemenea, când se formează fructele, putem să continuăm și fertilizarea cu cojile de ouă sau cu dolomita. Despre dolomita, de asemenea, am mai vorbit într-un video, veți vedea rețetele acolo și ea, de asemenea, va ajuta să fertilizăm roșiile noastre cu calciu. Ce se întâmplă când este carență de calciu? De ce tot vorbim despre acest calciu? Pentru că carența de calciu poate duce la apariția putregaiului apical, iar putregaiul apical ne poate scădea considerabil recoltă de roșii. Odată ce roșia a fost afectată de acest putregai, roșiile nu se mai pot consuma și mai mult de atât, acest putregai va fi ca o poartă deschisă pentru patogeni, adică roșiile noastre se pot îmbolnăvi. Despre carența de calciu am vorbit foarte mult și pe scurt. Ca să nu se întâmple acest lucru, în primul rând trebuie să ne asigurăm că 1. Roșiile noastre sunt udate la timp. 2. Că avem plasă de umbrire și ele nu sunt afectate de soare și 3. Cu siguranță putem să le fertilizăm și cu calciu. Și atunci când roșiile noastre deja se coc, putem să continuăm să le fertilizăm cu cenușă sau cu, de exemplu, cu macerat din găinați. Iar în cazul acesta scădem concentrația, iarăși folosim 200 de ml de macerat de găinați la 10 litri de apă și udăm roșiile noastre a câte jumătate de litru per plantă. Iar la cenușă, de exemplu, la acele infuzii din cenușă, putem să păstrăm aceeași concentrație și așa roșiile noastre vor fi bine hrănite. Pe lângă acest fapt, să nu uităm că mulcirea roșiilor noastre cu materiale organice, de asemenea, va ajuta
solul nostru să devină mai fertil, pentru că mulciul organic se descompune în timp, mai ales dacă folosim biopreparate pe bază de tricoderma, care este campioana la descompunerea resturilor vegetale și de asemenea la apărarea roșilor împotriva bolilor, pentru că atunci când vorbim despre recolte, nu este de ajuns să ne fertilizăm plantele, trebuie de asemenea să le protejăm împotriva apariției bolilor. Și iată că dacă vom proceda așa în complex, atunci roșiile noastre vor rodi așa cum ne dorim noi, fructele vor fi mari și gustoase. Și să nu uităm că pe primul loc cu asta trebuie să încep. Dacă dorim roșii mari, atunci trebuie să alegem un soi care formează fructe mari. Dacă am ales un soi de tip sherry sau de tip cocktail, să nu ne așteptăm că acesta va forma roșii mari. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că acesta v-a plăcut și vă este util și interesant. Eu vă aștept cu like-uri și cu abonări. Abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și sper că am reușit să vă prezint acest material așa cum v-ați așteptat. Vă aștept data viitoare și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!